Vă salut și bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicula în Alban. În acest tutorial vreau să vă vorbesc despre înclinarea ramurilor la pomii fructiferi. Am văzut mai multe situații în care lumea se chinuie să formeze coroana pomului prin înclinarea ramurilor. Trebuie să explicăm și modul în care se face și rezultatul acestor înclinații. Nu se fac la întâmplare. Dacă nu știi ce urmărești, e posibil să dai greș. Și haideți să vă explic despre ce este vorba. Vorbim de două tipuri de ramuri la care noi putem să ne adresăm. Ramurile de schelet, de formarea scheletului la pom, de regulă pomii pornesc mai vertical. Uitați cum e ramura asta, vedeți? Dacă asta este o ramură, să o acceptăm, să o formăm ca ramură de schelet, trebuie să-i dăm un unghi, dacă suntem, bineînțeles, într-o livadă redusă sau în curte. Nu putem face asta în câmp. Trebuie să-i dăm un unghi undeva la 45 de grade, așa, vedeți? De ce? Pentru că pomul, și nu numai pomul, și vița de vie, generează creșteri puternice în funcție de înclinație pe suprafața ramurii respective. Dacă este pe verticală, creșterile cele mai puternice vor fi în partea superioară, acolo sus. Dacă facem o înclinație de 45 de grade, temperăm creșterea în partea superioară și vom avea creșteri și pe lungimea ramurii respective. Ori creșteri, ori ramificații, în funcție de situația ramurii. Dacă avem o ramură multianuală, vom avea ramificații pe zona respectivă, un lucru foarte important. Pentru că având ramificații, de exemplu la prun, o să avem fructe pe toată lungimea ramurii. Dacă nu, rodul îl duce în sus. Dacă le înclinăm mai mult ramura de schelet, pe orizontală, anulăm creșterea în vârful ramurei și determinăm creștere pe lungimea ramurii, pe toată lungimea. Vom avea lăstari puternici de creștere pe lungime. Deci lăstari care vor domina alți lăstari care, de exemplu, fie pentru fructificare sau ramurile de ramificații. Deci creșterile pe verticală vor domina ramificațiile și ramurile pentru rod. Dacă o înclinăm mai mult, vedeți așa, am văzut situații în care lumea leagă coață de acolo, bagă ceva în pământ și înclin ramura așa. În situația asta, vedeți dumneavoastră, unghiul de creștere s-a modificat de undeva de aici, din curbură, în coborâre. Partea asta care coboară nu va mai face nimic. Deci, practic, va vegeta foarte puțin, iar în următorul an se usucă. Iar vegetația va fi pe zona care urcă până la vârful acestei arcade. Deci, acest lucru se face nu la ramurile principale, nici la cele secundare, ci doar la ramurile de rod care sunt foarte lungi și vrem să producă până aici, după care să scurtăm de aici, în general la păr. Părul are ramuri foarte lungi și dacă nu vrem să le scurtăm noi ca să genereze normal lăstari de aici sau ne e frică că o să pornească pe vertical, atunci da, putem să facem înclinația asta așa. El va genera lăstari pe lungimea asta și vegetative și de rod, iar în partea superioară aici, în vârful arcadei, ultimul lăstar care are o pornire frumoasă va fi lăsat pentru viitor, adică ramura după fructificare se scurtează de aici și lăstarul care rămâne va fi de fapt prelungirea ramurii de rod. Deci, ramurile de rod se înclină până la orizontală. Dacă le înclinăm mai mult de orizontală, facem o arcadă, partea asta va dispărea, iar partea asta va fi cea care rămâne. Ne alegem noi. Dacă vrem să rămână o ramură mai lungă de rod, cum este aceasta, vedeți? Să spunem că vrem să fructifice nu până aici, să fructifice până aici. Atunci să avem grijă ca curbura noastră să termine aici. Dacă facem o prindere coața de aici și fixăm în pământ, facem fixat în felul acesta, ca de aici încolo să nu mai producă, ci doar aici. Și atunci ramura asta de rod rămâne mai lungă pentru anii următori. Pentru că, uitați, acest lăstar, de exemplu, va fi cel care va crește puternic în sus, va fi scurtată ramura de aici și atunci ramura asta se va termina aici, în element de 2 ani. Ramura asta va fi cea care continuă dezvoltarea acestei ramuri. În ceea ce am spus în legătură cu ramura de schelete, să avem foarte mare grijă să nu înclinăm foarte mult. Înclinând foarte mult ramura viitoare de schelet, vom
genera, cum am spus și mai înainte, lăstari lacom din zona superioară, partea superioară a ramurii și va bloca de ramificarea elementelor de rod. Și atunci vom avea foarte mulți lăstari care să-i plivim, dar ei vor evolua în continuare în fiecare an. Odată ce ramura este înclinată foarte mult, în fiecare an trebuie să ne așteptăm să avem lăstari lacomi care pornește să-i dăm jos. Făcând această lucrare în fiecare an, putem să influențăm negativ procesul de inducție antogenă. Adică e posibil să nu mai dăm lăstarii jos, iar în prima parte a verii, când mugurii vegetativi trebuie să se transforme, adică în iunie și până la jumătatea lui iulie, când mugurii trebuie să se transforme, să-și capete caracter de mugure de rod, deci din vegetativ să intre în mugure de rod, exact în perioada când apar lăstarii ăștia toți vegetativi, așa, dacă nu eliminăm în perioada asta, cum am spus, în prima parte a verii, nu mai avem muguri florifere în anul următor. Și vom tăia acest lăstar lacom când putem și noi în toamnă, în primăvară, dar muguri de rod în anul următor nu avem, este clar. De aceea e bine ca ramura de schelet să nu depășească 45 de grade la toți pomii fructiferi. Fie că îi dirijăm în vas, fie că îi dirijăm în palmetă, fie că s-au fus cu anumite ramuri mai scurte de schelet, indiferent de forma de dirijare sau de forma de coroană aleasă, trebuie să ținem cont ca ramurile de schelet să aibă o înclinație undeva la 45 de grade cu plus minus. Cu cât este mai înclinată, avem mult de lucru cu lăstarii lacom. Cu cât este mai adunată, vom avea creșteri puternici în partea superioară și de garnisiri pe partea inferioară a coroanei. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă dacă considerați că merită acest canal. Distribuiți, la revedere și succes pe toată linia!